Mergeți să-l vedem pe ăsta de lângă, la care încă se lucrează, vedeți? Asta e aici, acolo. Că 30 de grade afară și Se aud colinde și este Santa totul Claus. împodobit tema de Crăciun. Și Cam așa arată foamea din oameni. Pentru cei mai curajoși, bună dimineața! O nouă zi, o nouă aventură. nu e chiar bună dimineața. Ia, e ora 12, dar pentru noi e dimineața. Kind of. Azi o să mergem în Lumpin, dacă așa se pronunță, Lumpin Park, să vedem varanii. Și de acolo, sincer, nu știu, de acolo o să improvizăm. Probabil o să mergem să mâncăm ceva, sau poate în Chinatown, sau nu știu, sau poate altceva, cine știe. Și încă punctul de plecare o să fie Lumpin. Și de acolo vedem noi ce facem. Da. Deci ne vedem cu cadre din Lumpin. Am reușit să luăm bilete pentru metrou, tren, nu știu exact ce e. Și avem de mers câteva stații. Ai zis ceva? Cam așa arată harta. Și avem de mers până undeva aici. Și cam așa se prezintă intrarea în parcul Lumpin. Am luat-o la pas să ne plimbăm. Este destul de cald azi, 32 de grade și ora 1:30 abia. Sperăm că aici o să fie mai răcoare, fiind mulți copaci și apă prin jurul nostru, sperăm că e mai răcoare. E foarte mișto faptul că sunt gen, e un parc în mijlocul la foarte multe clădiri din astea așa înalte. Probabil are puțin eu care n-am fost în New York, dar așa mă gândesc eu. Un fel de Central Park. Așa mă gândesc eu că arată Central Park. Să vedem. Am venit să ne plimbăm mai mult în căutare de varani. Sperăm să și găsim. Măcar unul să vedem și noi. Da. Cred că majoritatea turiștilor vin aici pentru varani să-i vadă. Probabil. Dar sunt mai mult pe lângă lac, deci ar trebui să mergem încolo, pe unde e lacul. Partea aia altă. Nu a durat foarte mult și deja am găsit primul varan. Vă dați seama că toată lumea este în jurul lui efectiv ce-l filmează. Da, să fac poze. Are un stres, se mișcă cam încet, sincer. Așa să mișcă ei. Ce vrea să alerge? Să mergem să luăm un pic mai de aproape. După ce ne-am odihnit un pic la umbră, departe de căldură. Ne-am hotărât să mergem să vizităm un templu care este așa puțin ciudățel. Și undeva în apropiere. Nu e în apropiere. Nu e în apropiere? Nu e în apropiere. Doar că nu o să mai mergem cu BTS-ul, pentru că din ce văd eu nu există BTS în apropiere de templul ăla și ar trebui să mergem cu autobuzul și nu știu dacă au aer condiționat și chestii și... O să luăm un taxi. Care o să fie probabil în jur de 20 de lei și având în vedere cât de cald este afară, zic că merităm și noi 20. Da, 20 de lei mâine și uite așa săptămâna. În fine. Mergem la templu și... What? Da, se numește, o să vedeți. O să vedeți când ajungem acolo. Deci am ajuns la La templu. și o scurtă istorie este aici să se vadă și templu. Este un templu
pop culture. Adică starețul de acum 20-30 de ani, când a avut loc o renovare a templului, s-a gândit că budismul este despre incluziune, despre a fi pentru toată lumea și a integrat, o să încercăm să le găsim, a integrat în statuile din templu, din afara templului, figuri pop culture, gen David Beckham, Albert Einstein, Che Guevara, Mickey Mouse, Spider-Man, Joker, chestii de genul ăsta. O să încercăm și noi să le găsim. Și nu e chiar așa de turistic, adică o să vedeți. Și am ca să vedeți cât de interesant și cât de mișto arată. Foarte colorat. Telefonul, să fac și poze cu telefonul tău. Este extrem de colorat. Pe Pinocchio. Și pe Mickey Mouse. Deci l-am găsit pe Pinocchio și pe Mickey Mouse. Uită-te barierele rigide. La Watt Pari Watt, Superman nu este doar un erou de film, ci un simbol al protecției în acest templu al incluziunii, unde tradiția întâlnește prezentul. Chiar și Pikachu are locul lui aici. Mesajul călugărilor e clar. Indiferent ce iubești sau ce pasiuni ai, ești binevenit în acest spațiu sacru. Wolverine veghează și el, demonstrând că valorile pozitive pot îmbrăca orice formă în ochii noștri. Până și Luffy ne arată că drumul spiritual este de fapt o aventură deschisă oricărui căutător, fără prejudecăți. Batman stă de strajă dintr-un colț, confirmând că acest lăcaș aparține tuturor generațiilor. Aici Buddha este înconjurat de simbolurile tuturor religiilor lumii, unind, simbolic, întreaga omenire sub același acoperiș de pace. Iar Captain America încheie această gardă de onoare a diversității umane. Intrăm în interior, unde povestea devine cu adevărat fascinantă. Templul are rădăcini vechi din perioada Ayutthaya, dar anul 1998 a fost un moment de cotitură. Atunci starețul, un mare fan al fotbalului, a decis să-l pună pe David Beckham la baza altarului principal. A fost un gest vizionar, a vrut să demonstreze că budismul nu este o dogmă ruptă de realitate, ci o parte vie din viața noastră de zi cu zi. Beckham a devenit simbolul acestei deschideri totale, un mod de a le spune tinerilor și fanilor de orice fel că sunt bineveniți și nu există bariere între hobby-urile lor și spiritualitate. Mesajul transmis aici este superb, sub același acoperiș toți suntem egali. Watt Pari Watt ne învață că poți găsi liniștea interioară fără să renunți la lucrurile care te fac fericit în lumea modernă. Este un locaș care nu te judecă, ci te primește cu brațele deschise, arătând că unitatea se construiește prin umor, culoare și acceptarea sinceră a tuturor. Mergem să-l vedem pe ăsta de lângă, la care încă se lucrează. Vedeți? Asta aici, acolo, sunt oameni. Sunt oameni care lipesc chestii, pictează. Nu știu, și afară sunt alți oameni care lipesc chestii și pictează. Este superb. Este atât de viu, colorat. Da, se vede că la ăsta încă se lucrează. Sunt tot felul de creaturi mitologice și din pop culture. Și oare avem voi aici? Uite, gen întâi le desenează și apoi lipesc chestii în funcție de cum au desenat. Este o muncă migăloasă și de foarte multă durată. Și răbdare. Multă răbdare. Foarte multă răbdare. Sunt curioasă ce pun pe ele. Sunt curioasă ce pun.
Mai văzut aici jos niște personaje interesante. Avem pe Thanos. Pe Thanos? Da. Înseamnă că asta e recent. Și pe Stitch. Domnul Thanos, domnul Stitch. Pe Donald Duck. Uite, avem... Și acolo Cum se sunt numesc Che ăia? Guevara. Ca... Asta e Che Guevara? Da. Ah, ok. Uite-l și pe... Nu e nimeni, e un pirat. Ăla e Jack. E Sparrow. Jack? Da. Nu știu, stai că nu știu dacă se vede din lumina asta. Stai să mă duc mai așa. Domnul Jack Sparrow aici. Nu știu dacă se vede. Sunt curioasă pe sus ce e, că nu prea văd. Că și pe acoperiș sunt foarte, foarte mulți oameni. Sunt curioasă că sunt tot așa figuri din astea emblematice. Dar oricum cred că cele mai cunoscute le-au pus mai la vedere. Da. A, uite și pe Donald Duck, o variantă mai ciudățică. Cred că dacă stai să te uiți atent, cu siguranță sunt mai multe. Doamne, câte detalii! Și foarte mișto ideea din spate, Da. cu incluziunea. Și după cum vedeți, nu prea sunt oameni, pentru că nu este chiar o atracție turistică și e departe zona turistică din Bangkok. Așa că o să fiți probabil voi și încă câteva persoane. Și nici nu vreau să-mi închipui cât de frumos o să arate când o să fie terminat, pentru că, din câte vedeți, cred că încă se lucrează la el de atunci. Da. Cred că e 20-30 de ani, se lucrează la el în continuu, pentru că gândiți-vă că totul se face manual și să pui toate detaliile astea Adică manual. și structurile sunt făcute tot manual. Da, exact. Adică nu sunt turnate sau ceva, sunt Să- efectiv făcute pe loc aici. Cred că durează foarte mult să faci toate astea manual. Și nu e un templu foarte mare, dar pe cât de micuț e, pe atât de interesant și impresionant e. Cel puțin eu n-am văzut un templu cu detalii mai multe decât e ăsta. Și de fiecare dată când te uiți, vezi ceva nou, prinzi ceva nou care ți-a scăpat data trecută, pentru că este imposibil să fii atent la tot ce este pe acești pereți. E incredibil. După ce am plecat de la templu, Și am venit în mall să ne-am mâncăm. oprit în mall să mâncăm și vrem să vă arătăm cât de dubios ni se pare nouă, pentru că sunt 30 de grade afară și Se au colinde se aud colinde și este Santa totul Claus. împodobit tema Da. de Crăciun. Și mall-ul ăsta, fiecare etaj e decorat, uite cum e pe sus, ca o țară sau ceva de genul ăsta. Aici, la etajul ăsta e UK. Deci, uite cât de Deci suntem aesthetic e. în UK. Da. Văd că următorul e cu Italia. Bun, mergem în UK, Italia, le luăm așa pe rând. Uite, aici cabina aia clasică din De UK. telefon. Foarte interesant. Și, da. De ce-o fi ăla? La 3 cred că e Paris. Ce-o fi ăla? Ce anume? Uite, magazinul arată interesant. Care magazin? Uite. Aici? Chestii pentru față, pe sunt farduri. Da, chestii de e beauty. interesant. Și pare mai liber decât unde am fost noi ieri. Și pare foarte local. Pentru că zona în sine e foarte locală, spre deosebire de altele. Ce zici că e la 3? Da, Paris? Franța. Veneția. Veneția. Ia uite.
Ce mișto e. Ne plimbăm cu gondola. Da. Dacă tot n-am fost în Veneția. Mall-urile, din ce am înțeles, în Thailanda sunt așa foarte frumos decorate. Adică Se vede. e o adevărată experiență să mergi în mall. Da. Eu mă simt de parcă am venit la vreun muzeu ceva. Ce frumos e. Ce tare. Da. Bine, Asta e și proaspăt deschis, din ce am înțeles. Ia uite sushi. Hai să vedem ce mai e pe sus. Din ce am înțeles, și acolo e sushi. Tocmai ăsta este conceptul mall-ului. Ca fiecare etaj să fie decorată în funcție de o anumită regiune. Ei, și sus e Japonia. Da? Mergem, vizităm toate etajele și apoi ne hotărâm și noi unde mâncăm. Că noi de asta am venit aici, să mâncăm ceva, pentru că este ora 3 și noi am mâncat doar fiecare câte jumătate sandwich. 4 fără un sfert. 4. Doamne, cât de frumos este. Doamne! Uite cât de frumos e. Este super. Uite, câștigi din ăștia. Poate măcar din țara asta luăm și noi Ce anume? să băgăm la miniuțe din astea. Luăm. Ce frumos. Uite, mașina e un câine. 2 câini. 2 câini, ia, vină cu acolo. Filmează-mă pentru cum pășesc pentru prima oară în viața mea în Japonia. Că altfel nu ai fost în stare să mă duci. Uite, un vulpi, uite ce frumos e! Ai ajuns și în Japonia, gata. Oh, uite Cât de cum e mișto. făcut pe sus. Ne-am oprit să mâncăm la sushi de pe bancă și să vedem ce mâncăm, Sushi, ce putem să mâncăm? ce anume. E, practic, sunt 3 feluri de farfurii, una e 30 de baht, una 40 și una 60. Așa că să vedem. Să fie desert? Da, e desert. Așa pare. Da. Uite, îl arată interfon. Da, dar nu vreau desert. Vrei mâncare, ți foame. Mi-e foame. Asta? Pe unde se poate? Să nu fac de râs. Frate. Poți să dai la așa. Sos de soia. Vreau să mă asigur. Nu vreau să mai am surprize. Deci, Asta este 40 de baht. Cred că 7 lei. Era aici. ia să vedem, să vedem. Hop. Și ăsta e tot 40 de baht. Și așa vine mâncarea la masă. Hop. Ușor. Eu așa. Stai. Gata, îl fugi. Opa. Și a plecat. Foarte interesant, nu? Mai poți? Am mai luat o porție din asta micuță de edamame, care sunt 30 de baht. Și asta.
Nu știu. Pare ceva desert. 30 de bacți înseamnă cam 5 lei? 5 lei? 30 de baht? Nu. Nu? Sau ba da. 5 lei și la noi o porție de la mame, bine, probabil dublu ca astea, sunt cel puțin 30 de lei. O să văd ce e chestia asta. Arată la cameră. Ce este? Asta este tancul de farfurie. Avem momentan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 farfurii. E un fel de jeleu, are cumva gust de mochi. Deci e dulce, Nu foarte dulce. nu? Nu, dar e un fel de jeleu ceva, nu știu. Nu știu ce e chestia asta în care este dat. Sunt curioasă cât o să plătim pe asta. Câteva sute tot plătim. E bag? Da. Sute? Mii? De fapt, da, sute. Cât crezi că o să fie nota? Crezi că o să fie undeva la Zi-mi bani de ai noștri. vreo 200 de lei. De lei? Nu știu. Adică și cu sucurile și cu rolurile de la încomandat. Am uitat că am luat sucuri. Deci undeva la 200, dacă nu chiar mai bine. Eu nu mai mănânc. Eu aștept după desert, în care nu mai e. De ton dacă vrei. Nu, pentru că nu mai mănânc, mai am și astea. O să bag mine până la refuz? Da, până explodezi. Cred că Cam așa arată foamea din oameni. Plus ce am mai luat separat. ce? Erau aici niște roluri de ton. Da. Dar măcar acum nu-ți mai e foame, nu? Da? Cred. Și acum noi să ne retragem la cazare, la hotel. Mergem să ne schimbăm, să ne Mergem să încărcăm schimbăm. telefoanele. Da. Camera și o să ieșim pe seară probabil în Chinatown sau În câteva ore. undeva în oraș. Ori în zona aia super aglomerată, care ca Ocean Road, dar nu știu dacă e de noi. E super aglomerat și doar baruri, în mare Nu parte. cred că e de noi. Probabil să Hai. mergem până în Chinatown. Mă gândesc că sunt mai multe în Chinatown. Da. Mergem acolo. Deci ne vedem mai pe seară. Bye! Deci am terminat de mâncat, am fost să plătim și precizarea, nu precizarea cum e, zi. Ce? Ce am zis mai devreme pe cameră? Cu prețul cât o să fie. A zis că o să ne coste în jur de 200 de lei. Dacă nu chiar mai bine, ce credeți a fost tot ce am mâncat noi, au fost 120 de lei aproximativ. Și am mâncat efectiv o grămadă. Adică am mâncat, el a mâncat 3-4 feluri de Desert, desert, doar la m-am final. comandat și plate de sushi și 2 sucuri. Doamne, super! Și Super, eram super după... ieftin. Ah. Și acum ne retragem la cazare și revenim mai pe seară cu alte filmări. Bye! Și am ajuns în Chinatown pe seară, după ce am fost să ne schimbăm. Și eu am dormit între timp jumătate de oră în taxiu până am ajuns la cazare. Acum suntem tocmai ce am ajuns în Chinatown. E super, Este super foarte aglomerat. colorat și foarte aglomerat. Și Nu sunt vedem, sigură dacă doar asta este sau mai e și altceva. vom vedea acum, mergem și ne plimbăm și vedem ce găsim. Am zis să venim aici, să vedem, efectiv chiar asta am venit, să vedem ce găsim. Ne gândeam să mergem în House on Road, dar bă, pe noi nu prea ne atrage ideea de House on Road. Pentru că, Adică acolo sunt mai mult baruri, cluburi și viață de noapte. da, Ceea ce nu e pentru noi, pentru că nu suntem nu e genul nostru. Da, nu e genul nostru. Adică am fost și în zona aia foarte celebră din
din Phuket, care e asemănătoare, mă rog, varianta low cost, ca să zicem așa, de la Khao San Road, dar pe noi nu ne fascinează. Resting. Haideți să mergem. Prin mulțime. Ne aventurăm pe o străduță. Deși pare că nu ai loc, nici măcar să te miști. Uite cât de frumoase sunt rodile astea. Haide, hai, batin! Vai de viața mea! Tu te-ai băgat cu scuterul pe aici? Doamne! Efectiv n-ai loc să te miști. Doamne! Și că mâncarea stradală de aici e una dintre cele mai bune mâncăruri pe care ai putea să le mănânci în Bangkok. Adică, și că chiar mai bune decât mâncărurile la restaurantele alea mai de fițe. Uite cât de frumos sunt strugurii ăia. Zici că sunt gogonele. Da, Atât de mari sunt. ce frumos sunt. Street food. De precizat că Chinatown este unul cam dintre cele mai vechi cartiere din Bangkok. Adică e aproximativ la fel de vechi ca fondarea orașului, cam 200 de ani. Miroase dubios. Scuze. Ia uite, vrei să mănânci râme? Scorpioni? Ce ele? Râme, scorpioni? Vrei să mănânci? Stai un pic că nu pot să... Sau... Pentru cei mai curajoși. Vien. Oh my god. Când daci greier. Daci, greieri, scorpioni. Da, nu știu, dar nu vreau să încerc. Nu vreau să încerc. Uite, oamenii ăștia încearcă. Mafta lor eu nu am de gând să încerc. Hai mai departe. Prefer să încerc niște fructe mai târziu, dar nu gândaci. Mangustan. E 200 de baht, cam scump. Ce? Mangustanul. De oamenii ăștia stau la coadă. Poate acolo este ceva bun. De ce e atâta coadă? Nu știu. Uite cât este coada acolo. La ce? La chestiile astea. Uite, au și gyoza. Unde? Pe acolo. 30. Crezi că e bun? Ce? Crezi că e bun de stă lumea așa la coadă? Nu știu, dar n-am de gând să stau la coada asta. Ce mă, păi, și că acolo e cel mai bun. Nu mersi. A, și cam asta e strada, adică nu e așa mare. Străduța asta. A, și încolo, ce, mai e ceva? Nu mai e nimic. Încolo se termină. Și acum? Nu știu, vrei să mergem încolo, să vedem dacă găsim ceva? Hai, poate mai scăpăm de aglomerație. ไม่ต้องถามแหละถ้าอย่างนั้นร้อน De ce nu vrei să mănânci și tu din alea? Pentru că nu sunt fan gândaci. Nimeni nu cred că încearcă că este fan, e o chestie pe care o încerci. Încearcă tu dacă vrei. Păi nu, că ele sunt scripoase așa de fel. Hai. Dar poate tu ești mai curajos. Nu, nu sunt. De ce nu? Astea sunt capcane pentru turiști, adică nu...
chestiile astea sunt făcute doar pentru turiști. Culmea că nu prea am văzut bărbați care încearcă, sunt mai Da, mult doar femei. Femei care se aventurează și zic, las că încerc eu. Păi dar nu mănânc eu, nu fac eu. Exact. Vezi încă o dovadă că femeile sunt mai curajoase decât bărbați. Ai, Nu te interesează. Nu-mi pasă. Nici așa nu vrei să încerci. nu. Dacă vrei tu să încerci, baftă. Nu mă bag. Nu mă bag. Deci, practic, acest Chinatown este doar o zonă turistică cu mult street food, restaurante și cam atât. Adică nu e mare lucru de văzut. Nu e ce? Păi dacă îți place chestia asta, Da, adică poți să vii doar așa, să ieși seara, să te plimbi un pic, poate mănânci ceva. În rest, nu prea ai ce să vezi sau să faci aici. da. Să mai cumperi una alta, adică au și magazine mai răturanice unde găsești haine, suveniruri. Doar că astea ți le poți cumpăra din orice Da. market din Bangkok. Deci nu trebuie să vii neapărat până aici. Uite, dumplings din ăia, așa. Uite, dumpling. Ia-ți din ăia. dumplinguri. Păi mănânci cu mine dacă mi-au dumpling? Nu. Atunci mâncat. nu mai mi-au. Dar ia-ți mă și mănâncă. Eu am mâncat, cât vrei să mănânc. Doar Revenim după ce dumpling. să decide dacă își ia dumpling-uri sau nu. Noi cam asta am făcut în Chinatown, ne-am plimbat puțin și o să mergem acasă pentru Da. că zona asta e mai mult o zonă gastronomică, shopping așa mai puțin. Da, noi suntem deja, să zicem, sătui că am mâncat destul de târziu și nu ne mai este foame, nu ne atrage nimic. Și chiar dacă ne-ar atrage, noi nu suntem genul la care să mănânce mult doar de dragul de a mânca, da. Uh, Gând azi nu vrem să mâncăm, să încercăm. da, și cum nu ne atrage ceva mult special, să zic, bă, chiar vreau să încerc chestia aia, n-are rost să mâncăm doar de dragul de a mânca. Așa că ne îndreptăm cu pași mărunți spre casă și ne vedem în a treia zi de Thailanda. Adică mâine ne vedem la Erawan Museum. O să vedeți mâine, exact. Ancient City. Da. Ce și cum. Asta fiind spuse, dacă v-a plăcut vlogul de astăzi, nu uitați să lăsați un like, subscribe, share, mesaj și Un tot. hype, că am Hype. văzut că acum există butonul de hype. Nu la toate clipurile, dacă l-aveți, dați un fucking hype. Nu vă costă nimic și pe noi ne ajută să putem continua Și să noi creștem suntem canalul. de la A la B, Andreea și Bărnic. Bye! Pa!